Hei, salut, eu sunt Max Degan și acesta este un video să vă prezint o aplicație. Îi dăm pe Google. Dacă vă întrebați, este o aplicație care, dacă pe Magazine Play intrați, sunt jocuri cu bani o grămadă. Pe această aplicație, după Google Aptoide, o să-i dați voi Aptoide Android și o să-i dați install nou. După ce îi dați install nou, o să vă instaleze și o să vă apară chiar aici, Aptoide. Mâine am dat pe Aptoide. Acolo, de exemplu, la Aptoide să zicem instalăm Slider. Să zicem. Adică chiar să-l instalăm. Aceasta e util. Ok, noi dăm install. O să se instaleze rapid. Acesta este un exemplu dacă vă întrebați. Pentru că foarte mulți dintre voi intrați în Magazine Play, vedeți acele jocuri pe bani și le comprați. Când încolo puteți să intrați aici și nu dați niciun bani. Când o să vă instalați Aptoide, chestiunea aceasta care scrie instalare blocată, voi o să-i dați setări, dați în jos și vedeți surse necunoscute. O să bifați. Și când instalați un joc, eu acum instalez un joc, la fel o să faceți. Uitați, așa dați. O să-i dați surse necunoscute, scrie acolo. Ok. O să dați jos, instalați. Nu o să fie foarte mare video acesta, dar vreau să vă prezint această aplicație. Zice că aplicație instalată. Deschideți. Să vedem. Și uitați, oameni buni, Slider.io, chiar dacă nu este pe Magazine Play, am mers să-l instalăm și orice joc pe bani merge. Dacă nu vedeți, o să scriu să vedeți că merge. Efectul. Ne alegem și un skin. Eu am văzut că au băgat unele noi. Așa, stați puțin. Hai să zicem că îl alegem pe acesta. Să zicem Play Only. Și puteți să vă jucați Slider.io. Deci aplicația merge să instalați. Scuzați-mă că n-am instalat un joc cu bani, dar am zis că să instalez. Deci după că se vede aplicația merge să instalați, băieți. Merge. Și voi la rândul vostru puteți să pe aplicația aceasta, dacă vreți, să instalați orice joc cu bani care este pe Magazine Play. Ok. Deci, acum v-am arătat că puteți să vă jucați pe aceasta, chiar că l-am lădat. Deci, cam atâta. Eu am fost Max Degan și cred că v-a plăcut acest episod și că n-a fost cine știe ce, dar am zis că să vă arăt și vă aplicația asta. L-am prins pe acesta. Deci, pe când, pa, pa!